avoir plus de... Oui, c'est pas c'est un bébé. On reprend jusqu'à la forme qui est ici. Voilà, il ne sait pas premièrement, il ne sait pas... C'est probablement jamais. Non, jamais. Si le sculpteur est un vrai sculpteur. Este o zi de excursie. Petrec aici câteva ore, le povestim despre meșteșug, le arătăm tot instrumentarul meșterilor. Încearcă să lucreze, îndrumați de meșteri, văd cuptorul de ars oale, văd colecția noastră de oale. Pictează obiecte arse din ceramică, privesc mult obiecte vechi. Le povestim cum funcționa meșteșugul în familie, cum se transmitea din tată în fiu, din generație în generație. Pictor am avut grupuri de copii aici. Ne-am bucurat să constatăm că ei reacționează foarte frumos la această provocare pe care noi le punem în față, aceea de a experimenta un meșteșug. Toți copiii sunt extrem de entuziaști în fața roții Olarului. Relația cu meșterii care se naște, fie și pentru câteva minute, e extrem de caldă. Așa am apucat la părinții mei. Tot așa am lucrat și... Adică mai mi-a rămas de la ei și utilajele care le-a avut ei. Masa de lucru, cuptorul, atelierul, roata, cornuri, anumite materiale, mi-a rămas de la ei. Că mai mi-am făcut și eu, că alea mai am îmbătrânit, mai s-a rupt, mai s-a... Făceam și eu când scăpăta alea de la ei. Dacă încerci să pui în lumină folosul acestor lucruri și felul în care ele construiau de fapt viața unor oameni, copiii le înțeleg și le primesc foarte firesc. Ce am avut, Emma? Să facem 5 propoziții despre un loc care ne place. Un loc care ne place. Hai să vedem. Eu am descoperit un loc frumos. Drumul a fost de vreo oră jumătate. Acolo am văzut și un lac imens artificial. În Poiană am găsit o casă dărăpânată. Bun, foarte frumos. Vreau să scriu despre el. Bun, mai departe. Mama îmi dă tot ce îmi trebuie pentru la școală. Mi-a mai cumpărat. Așa ai scris? Nu, fără mi-ai fără cumpărat. Olarii sapă un pic și un pic mai jos găsesc acest lut și le aduc în gospodăriile lor și fac așa un maldăr de pământ. După ce l-au adus, îl prelucrează. În mijloc se pune o cantitate din asta de pământ udat cu apă și ce se întâmplă? Olarul merge și calcă. Îl calcă cu călcâiul până când pământul devine asemănător cu plastilina. După treaba asta vine roata olarului. Din bulgările mai mari de pământ prelucrat, preparat, se fac bulgărași mai mici. Și fiecare bulgăr mai mic devine câte un obiect. De exemplu, un castron. Asta este o oală. E o oală veche, o oală bătrână. Vedeți, e cam stricată, săracă. Aici avea niște mânere. Ceea ce mi-am propus eu este să trec aceste preocupări în limbajul copiilor. Pentru că, din păcate, literatura de popularizare la acest capitol a început abia în ultimii ani să apară.
De obicei, lucrurile astea atât de frumoase sunt închise în cărți de specialitate, cuvinte greoaie, cu lucruri care, sigur, pentru specialiști sunt extrem de interesante, dar pentru publicul larg sunt greu accesibile. Părându-mi rău de această situație și părându-mi se nedrept ca niște lucruri atât de prețioase să stea blocate într-un fel de această limitare, mi-am dat seama că grupul țintă cel mai potrivit, cel care are nevoie de fapt cel mai mult de aceste cunoștințe și de aceste informații, este cel al copiilor. Dacă ei vor învăța să iubească de mici aceste lucruri, sunt șanse mult mai mari ca atunci când vor fi adulți să le protejeze, să le prețuiască, să poată să transmită mai departe această frumusețe. Fiind istoric de artă, m-a preocupat patrimoniul prin firea lucrurilor. Și având copii și încercând să le povestesc câte ceva din frumusețile pe care le descoperam mereu în meseria mea, am avut ocazia să discut mult cu ei despre patrimoniu. Și mi-am dat seama cât sunt ei de receptivi și cum pot înțelege aceste lucruri dacă încerci să le pui pe înțelesul lor. Atât de puțin din aceste lucruri se regăsesc în cărțile lor de școală, încât era ca un gol. Și așa a luat naștere primul manual zonal despre patrimoniul cultural județul Ilfov. Fiecare județ este o lume în sine despre care cu toții știm prea puțin. Am încercat mereu să le împărtășesc și copiilor mei din această frumusețe pe care o descoperam. Ceea ce facem noi vine mai degrabă într-o reacție de apărare a patrimoniului și de responsabilitate. În momentul în care primești în familie o educație care să fie îndreptată și către zona asta de frumos, atunci ești atât de atașat de ceea ce înseamnă patrimoniu, încât, da, ai o dragoste de patrimoniu. La noi a fost o descoperire a patrimoniului. La un moment dat am început să vedem că avem lucruri frumoase în jur și că sunt distruse. Încerc cumva să mă descoper și să-mi aduc aminte din copilărie de gesturi, fapte, obiceiuri la care participam și despre care nu mă gândeam nicio clipă care face parte din patrimoniu și la care acum mă gândesc cu mare drag. Poate că aici, dragoste, poate că aici undeva în mentalul nostru, în amintirea noastră există o raportare la patrimoniu și acea nostalgie poate să numește dragoste de patrimoniu. Noi suntem în această armată a celor care încearcă să conștientizeze faptul că avem niște valori lângă noi și care trebuiesc amintite și uneori apărate. Faptul că oamenii își trăiau viața după sărbătorile anului, după felul în care creșteau culturile și toate obiceiurile erau legate de aceste lucruri importante din viața lor, erau conectați tot timpul la divinitate, la Dumnezeu. Dumnezeu iubește firescul. Când te uiți pe o broderie veche, orice obiect făcut de mâna omului, există o anumită smerenie, o dragoste în relație cu materialul, există o pace. Am întâlnit oameni care iubesc patrimoniul și care se comportă ca atare și care au o energie inepuizabilă în a apăra patrimoniul. Există o pildă care îmi place mie foarte mult legată de dragoste. Se spune că cineva nu iubea, nu știa să iubească, nu simțea că iubește. Dar își dorea atât de mult să iubească încât se comporta ca și cum ar iubi. Încerca să comporte neapărat afectiv, cât într-o logică al iubirii. Și la un moment dat, după ani sau după o vreme, i s-a dat dragoste. Adică a înțeles, a simțit ce înseamnă dragostea. Nu există un dușman al patrimoniului, există un dușman al omului. E foarte important să fii echilibrat în relație cu locul în care te-ai născut, ai crescut,
Dacă ești într-o armonie cu aceste locuri, ai un aliat cu tine toată viața, însă ceea ce este important legat de afectivitate, cred că doar în familie se poate acumula. Cred că ăsta este bagajul cel mai important în viață. Te-ai gândit vreodată de ce sunt țările așa de diferite? Este așa pentru că moștenirea lor istorică și culturală este diferită. Această moștenire, în ansamblul ei, poartă numele de patrimoniu. Patrimoniul este cea mai mare comoară a unui neam și el trebuie îngrijit și păstrat. Altfel, urmașii nu vor mai ști cine le-au fost strămoșii. Dacă am putea numi în vreun fel chipul unei țări și al unui neam, acest nume ar fi patrimoniul. Atunci când ne gândim la patrimoniu, ne gândim la o tradiție. Mie mi se pare ca o lată de zestre plină cu comori. Sau ca o ușă mică prin care intri într-o grădină mare. Patrimoniul este glasul frumosului.